Că ați venit din nou în emisiunea noastră. Este medic generalist și specializat în medicină holistică, ceea ce nouă ne oferă o perspectivă un picuț mai generoasă asupra tratamentelor pe care ar trebui să ni le aplicăm. Pentru că știm bine, românul se duce la farmacie ca la Prozar. 2 de dealea, 2 de dealea, 2 de roșii, 2 de cartofi și am rezolvat-o cu tocănița. Și uite, așa ajungem la medicul din cabinet. Până una alta ar trebui să ne consultăm, după părerea dumneavoastră, și cămara cu plante. Absolut. Și este bine să știm că plantele au efecte terapeutice, dar au și efecte adverse și contraindicații. Chiar dacă nu se scrie, de exemplu, pe prospectul unui ceai, nu are contraindicații. Exact. Nu este adevărat. Trebuie precizat ce contraindicații poate să interfereze cu medicația alopată, să-i mărească efectul sau din contră să o anihileze, sau poate să aibă contraindicații. Nu toate plantele se dau la copii mici, în special la femeia gravidă sau cea care alăptează. Nu este precizat. Deci de asta, dacă vrem un tratament și un diagnostic, părerea mea este să consultăm un medic. Că e alopat, naturopat și la ceaiuri. Așa ar fi normal dacă am avea o educație medicală chiar pentru natură, pentru că pot apărea efecte nedorite. Să zicem, de exemplu, că să luăm cazul unei doamne care are o criză de bilă, atât de frecventă în rândul fetelor care se alimentează ciudat. Ce ceai ar trebui să bea și care sunt riscurile la care se expune? În cazul unei crize biliare, de să zicem o colică biliară, atenție, lumea bea anghinare. Nu se bea anghinarea, se bea în momentul când am ieșit din criză și avem acea bilă leneșă ca să o stimulăm. În acest caz luăm o plantă cu efect antispastic, calmant, de tip rostopască, lavandă, sunătoarea chiar merge, sau extractul de rozmarin și armurariu. Ceaiul de coada șoricelului merge? Merge și coada șoricelului, dar nu este de elecție, pentru că dacă veți citi prospectul unui ceai, cred că are 10, 20, 30 de indicații. Așa e. Atunci noi trebuie să știm care este principala lui acțiune și îl folosim în special pentru acel lucru. Vine toamna și de obicei primăvara și toamna, crizele de stomac sunt practic la ordinea zilei. Nu știu de ce Dumnezeu primăvara și toamna incidența crește. Ce e de făcut? În primul rând, trebuie să fim atenți la alimentație, da? Și deși verdețurile și cruditățile sunt foarte bune la cei sensibili, ar fi bine să le evităm sau să facem o scurtă fierbere la abur, să spunem. Și de mare ajutor ne sunt plantele. Ceaiurile băute după masă, cum este ceaiul de gălbenele, flori de salcâm, sunătoare, patlagină, lemn dulce, foarte, foarte bun. Iar înainte vă recomand niște preparate, extracte gemoterapice se numesc, din smochin, tei argintiu, care calmează. Se găsesc în comerț? Se găsesc toate în comerț. Doamna doctor Constantina ne învață un lucru foarte important, și anume că multe dintre afecțiuni pornesc de aici. Care sunt ceaiurile care ne pot ajuta și mai ales care sunt sentimentele care ne pot influența organic, aflăm imediat. În continuare cu doamna doctor Sandra Constantina, care este medic generalist și specializat în medicină holistică. Trebuie să înțelegeți foarte clar că în momentul în care noi vorbim despre plante, nu este vorba despre niște buruieni oarecare, iar medicul care ne vorbește are în spate o facultate de medicină terminată cu notă mare, 30 de ani de experiență, și care în momentul în care ne va spune care este ceaiul care ne ajută să ne ajutăm creierul, știe ce spune. Așa este. Deci, dacă nu ai în spate niște ani de medicină, odată, o experiență... Ești, de fapt, cam un vraci. Exact, cumva. Ești un vraci care au și ei menirea lor în societate, observ, dar atrag atenția încă o dată, este periculos și sunt foarte mulți oameni disperați, care sunt foarte vulnerabili. Tratarea creierului, despre care noi vorbim acum, e teribil. Ce ar fi bine să luăm... În general, cu capul, adică ne referim că suntem cam stresați, supra-solicitați, că ne trezim, că suntem cam nervoși, că ne trezim dimineața obosiți, mai obosiți decât ne-am culcat. Exact. Și toate vin de la o supra-solicitare, probabil, de la un stil de viață mai nesănătos, mai agitat. Sunt plantele adaptogene extraordinar de bune, mai ales, atenție, noi avem un stres acum, că facem trecerea de la vară
la toamnă. Și anotimpul ăsta de tranziție ne solicită organismul. Deci vorbeam despre plantele adaptogene, vorbim de Rhodiola rosea, extraordinar de bună, ne echilibrează și ne dinamizează. Cum se numește în popor? Nu se numește. Nu se numește. Nu se numește pentru că nu vine din zona noastră. Așa. După aceea, o plantă antistres extraordinară este lavanda. Da. Formă de tincturi și ceaiul. Ceaiul, în general, este o formă mai blândă de administrare. Este formă de tinctură sau de ulei de lavandă. Mai avem ciupercile chinezești de tip astragalus, reishi. Avem produsele stupului, extraordinare. Ne vitaminizează, ne energizează leptișorul de matcă, polenul, păscurea, mierea. Adăugați miere în lapte. În ceai adăugați miere și în cafea, că este foarte bun. Perfect. Renunțăm la zahăr. Este adevărat că anumite sentimente foarte puternice negative ne pot afecta organele. Am citit undeva, de exemplu, că frica îți afectează rinichii. Da, știți cum se spune, că totul pornește de la cap. Și de multe ori oamenii anxioși, nervoși, furioși au probleme cu ficatul. Nu degeaba se spune mi-am mâncat ficat. Exact. Deci televiziunea populară are un substrat științific. Deci mânia, furia, atenția, afectează ficatul. Frica, unul dintre cele mai nocive sentimente, afectează rinichii. Ura afectează inima, ca și bucuria excesivă afectează inima. Grijile afectează sistemul digestiv, stomacul. Deci, sentimentele negative, o stare permanentă de nervozitate față de propria persoană și față de cei din jur ne îmbolnăvesc. La propriu, nu e un joc. Știm că și acum și medicina alopată trebuie să recunoască. Noi suntem corp energetic și înainte de a apărea simptomele, apar dezechilibre la nivel energetic. Care se somatizează ulterior. Exact. Dacă le descoperim în faza de dezechilibru energetic și le tratăm... Și cum facem asta? Că noi energia asta nu o vedem. Energia nu o vedem, dar există diferite metode, cum ar fi examenul irisului, biorezonanța, terapii, cum este reflexoterapia și reflexoterapia polarizată, care ne restabilesc echilibrul energetic, de mare importanță în organism. Dar și atrag atenția, făcut de un specialist. Nu trebuie să fii medic să faci reflexoterapie, Eu cred că prezența dumneavoastră aici este aur curat și vă spun și de ce. Este ușor pentru mine sau pentru Ursub să vorbim cu un vraci care le va spune ce consideră, ce crede sau ce a văzut din experiența lui de câțiva ani și e cu totul altceva să vorbești cu un medic care știe exact despre ce este vorba și e foarte important pentru telespectatori că în afară de pastilele care au efecte secundare notabile, există posibilitatea tratamentului nedureros, netoxic, Exact. Și vedeți, avem pentru orice simptom, am găsit remediu antitermic, antialgic, antibiotic, adică contra vieții. Dacă vom găsi aceste chestii naturale pro-vita, deci pentru viață, atunci deja am rezolvat. Dar pe temeiuri științifice, pentru că niciodată nu o să tratez o apendicită sau o pneumonie cu ceaiuri. Da? Și vom vorbi în continuare alături de doamna doctor Sandra Constantina în săptămânile care urmează. Vă mulțumim tare, tare mult! Rămâneți cu Bravo! Ai stil!